Stimați telespectatori, bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Dialog 100%. Invitata mea la această ediție este Raluca Rădulescu. Este doctor în filologie, așa că vom sta de vorbă probabil și despre literatură. Este de asemenea realizatoare de emisiuni de radio. Vom sta de vorbă și despre ce înseamnă lumea radioului. Realizează o emisiune la Radio România Culturală, Scena și Ecranul, fiind responsabilă de partea care ține de teatru, așa că vom vorbi neapărat despre teatru. Și este în același timp traducătoare, specializată în traduceri din limba rusă. Vom vorbi și despre literatura rusă, dar și despre personaje importante ale teatrului și cinematografiei, nu sovietice, ci rusești, precum și despre experiența de selecționer de festival, întrucât este selecționerul Festivalului Național de Teatru Toma Caragiu Ploiești, ediția cu numărul 6. Înțeleg însă că sunt șanse foarte mari să se ocupe de lucrul acesta în mod constant, adică și la edițiile viitoare să aibă misiunea de a alege piesele pe care le văd iubitorii de teatru din Ploiești. Bună seara și bine ați venit! Bună seara și bine v-am găsit! Vă mulțumesc mult că v-ați făcut timp în mijlocul unui festival de care v-ați ocupat îndeaproape și vă ocupați până când se vor încheia ecourile ultimelor aplauze, să veniți și să stăm de vorba aproape o oră despre toate subiectele astea care nu interesează neapărat pe foarte multă lume, așa se spune, așa au senzația cei care se ocupe de audiențe la unele televiziuni, dar care credem noi că merită atenția publicului. Sunteți, spuneam, doctor în filologie și specializată în traduceri din limba rusă. De ce limba rusă și nu limba engleză, limba franceză? Ce v-a atras la literatura rusă, îmi imaginez? Nu? A fost o întâmplare? A fost o întâmplare. Eu obișnuiesc să spun de mulți ani că nu am ales eu limba rusă, m-a ales ea pe mine. Povestea e lungă, am tot spus-o de-a lungul anilor. Am făcut un liceu de matematică, fizică, multă fizică, olimpiadă la fizică. Părinții mei erau convinși că eu voi fi profesoară de fizică și voi sta cu mintea acasă și voi crește copii și voi predea fizică. Ei bine, eu voiam să fiu jurnalistă. De la 4 ani am vrut să lucrez la radio, la Radio România. Nu știam foarte bine ce înseamnă asta, dar asta voiam. Și negocierea cu părinții mei a fost să nu merg la jurnalistică, ci la limbi străine. A fost un compromis pe care l-ați făcut. A fost un compromis, ați ajuns la concluzia că puteți face filologie. Exact. Și mi se părea că e mai aproape de jurnalistică decât fizica. Apoi, limba rusă făcusem la școală, înainte de 89, eram clasa 5-a și asta am învățat la școală. Am învățat 8 ani limba rusă la școală, știam să citesc pe silabe, dar altă limbă nu știam decât un pic de franceză și trebuia să merg undeva. Și așa s-a întâmplat, să încep în clasa 12-a, în ianuarie, să învăț limba rusă, am învățat. În condițiile în care admiterea era în vară. Era în toamnă, început de septembrie. Am avut o profesoară fabuloasă, care din păcate nu mai este de anul acesta printre noi, dar chiar fabuloasă, la Alexandria, de unde sunt. Și în 6 luni de zile am învățat cam tot ce nu învățasem în 8 ani de limbă rusă la școală, la liceu. Și am dat bacul la rusă, am dat admitere la rusă și povestea e un pic mai lungă, dar acesta este traseul esențial, să spunem. A urmat 4 ani de facultate în care aveam colegi nativi, aveam colegi care fuseseră la olimpiadă la Moscova deja, iar eu știam rusă de 9 luni de zile. Și acolo am fost foarte ambițioasă. Și am avut norocul unor burse de studii la Moscova în cei 4 ani de facultate, multe burse, în care am învățat că o limbă străină nu e suficient să o știi din cărți, pentru că în primul an la Moscova mi-aduc aminte că nu aveam nicio problemă să discut cu profesorii mei în limba rusă despre Dostoevski sau Cehov, dar nu eram în stare să-mi cumpăr o pâine. Pentru că mi se părea că nimeni nu o să înțeleagă dacă eu cer pâine la magazin. Au trecut câteva săptămâni și a trebuit să încep să-mi cumpăr și pâine. Colegii mei ziceau că nu se poate să știu atâtea și să nu pot cumpăra o pâine. Am trecut de acest hop. Merg și acum la Moscova cu aceeași plăcere. Consider că limba rusă a fost norocul vieții mele. A venit și radioul tot datorită limbii ruse ceva mai târziu. Deja sunt 17 ani de când lucrez la radio, eram încă studentă. În acești ani am făcut emisiuni de tot felul. Am făcut emisiuni de călătorie, am lucrat la Universitatea Radio. Una dintre cele mai vechi emisiuni de la Radio România a existat din 1929, adică aproape deodată cu radioul. Din păcate, în acest moment nu mai există în grila noastră.
apoi am făcut emisiuni de limba română, am făcut emisiuni de călătorie, am făcut emisiuni de povești, am făcut emisiuni pentru adolescenți, pentru studenți, de povești și am ajuns la teatru, tot printr-o poveste. Teatrul include cumva noțiunea de poveste, de poveste. E sinonim până la urmă. Căci asta fac actorii, le spun povești împreună cu regizorii și cu toți ceilalți care lucrează în spate la magia asta numită teatru și vin cu poveștile în fața spectatorilor, iar spectatorii își doresc foarte mult să creadă în poveștile acestea. Și atunci când cred foarte mult, la sfârșit aplaudă și se ridică în picioare, spre marea satisfacție, evident. Și asta e răsplata de care beneficiază actorii și toți cei implicați. Povestea și emoția, da. N-aș vrea să depășim foarte mult aceste etape, ați trecut foarte repede, așa, și peste capitolul emisiuni dedicate călătoriilor. Sunteți și pasionată de călătorii? Sunt și călătoare. Ne-ați povestit de experiențele pe care le-ați avut la Moscova și că vă duceți mereu cu mare plăcere acolo. Dar presupun că sunt și alte destinații pe care le... O, da, la Moscova este așa un al doilea oraș și cumva acasă. Aveam momente în studenție când eram capabilă să mă rătăcesc la București, dar la Moscova niciodată. Este orașul în care m-am simțit pentru prima dată în viața mea liberă. Știu că multă lume o să se uite strâmb la mine când spun asta, dar așa este pentru că, sigur, e experiență personală. Eram studentă, eram plecată fără mama, fără tata, fără niciun fel de obligație, aveam o bursă și aveam sentimentul că orașul e la picioare. Acum merg în fiecare an la un festival de teatru, un soi de festival național de teatru al rușilor, se cheamă Masca de Aur, pentru a vedea cele mai noi producții ale lor și bineînțeles că mă întâlnesc și cu prietenii din studenție și cu tot ce-i nou în teatru rus. De altfel, cred că sunt o norocoasă pentru că asta mi-a adus interviuri unice în România. Numai anul acesta am avut ocazia să fac un interviu cu Evgeni Mironov, care este așa o vedetă de Hollywood a rușilor. Și acum câteva zile cu Lev Dodin, care a fost la București în Festivalul Național de Teatru. Ați menționat că ați avut norocul să ajungeți la radio acolo unde v-ați dorit încă de la vârsta de 4 ani. Ați ajuns să lucrați și deja aveți o carieră de mulți ani în cadrul radiodifuziunii române. Radio România Cultural în acest moment. Cum vi s-a părut radioul în momentul în care l-ați descoperit, cum e el? Pentru că într-un fel arată, într-un fel vede publicul și altfel îl cunosc cei care lucrează acolo. Este adevărat, dar deși sunt legată de radio într-un fel sau altul de 35 de ani, cred că nu m-a dezamăgit nicio clipă ideea, conceptul de Radio România. Sigur că oamenii te mai pot dezamăgi, situațiile pot fi complicate, neplăcute, e normal, e natural, e firesc și uneori chiar e bine că e așa, că e o provocare să mergi mai departe. Dar eu cred că Radio România are această misiune de a face și educație, de a oferi și cultură, de a oferi și divertisment, iar acum este un moment cu totul special și sensibil pentru Radio România, nu știu cât se știe despre toată această nebunie cu plata și neplata taxei radio, dar pentru noi este un moment extrem, extrem de delicat. Evident că în istoria sa radioul public a trecut prin multe momente dificile, așa că inevitabil va trece și peste acesta. Pentru că această taxă s-a plătit dintotdeauna și e normal să fie așa, să nu fim dependenți de guvern, nu vrem să fim radioul guvernului, indiferent care ar fi acela, dar... Sigur că și ei sunt multe puncte de vedere și trebuie să le respectăm. Exact. Aș vrea să povestim toate despre partea frumoasă a radioului, pentru că ea există. E o lume cu totul specială, unde te poți regăsi, unde poți învăța, unde poți să oferi tot ce ai mai bun. Și m-aș întoarce la zona aceea de emisiuni de călătorie, care înseamnă 15 ani din viața mea și întâlnirea cu niște oameni fabuloși, cu care probabil că altfel nu m-aș fi întâlnit. Am folosit acest termen fabulos, era finalul emisiunii mele de călătorie, aveam un final standard, întotdeauna mi întrebam invitații dacă locul despre care vorbiseram și în care merseseră are un sunet specific, un culoare, un miros și finalul era să le urez ascultătorilor mei călătorii fabuloase. Da, eu sunt norocoasa, să zic, beneficiara unor călătorii fabuloase în diverse contexte. Chiar azi de dimineață le povesteam colegilor de la festivalul Toma Caragiu despre o călătorie în India și Nepal, chiar din categoria fabulosului.
Așa că da, destinațiile mele de călătorie au fost dintre cele mai variate. Am avut norocul, de exemplu, să văd Palmira înainte de bombardamente. A fost un loc în care m-am simțit ca acasă. Toată lumea fugea, nu știa cum să ajungă mai repede la hotel. Era un început de furtună de nisip și eu nu voiam decât să văd. N-a contat nici nisipul, nici vântul, nici soarele, nimic. Era acasă. Așa și în deșertul Thar, în India. Au fost multe locuri. Când vă întoarceți din călătorii, cu ce vă întoarceți? Cu un miros? Cu o culoare? Cu o poveste, cu un om, cu... Cu de toate, cu toate acestea și încă și cu ceva mai mult. Mă întorc cu o experiență. Știu că sunt ceea ce sunt acum și grație acestor călătorii. Că v-au modelat într-un da, fel. Da, m-au schimbat și m-au învățat să fiu mai tolerantă, să înțeleg că oamenii sunt diferiți, că peste tot sunt oameni, indiferent de culoarea pielii, indiferent de mentalitate sau de religie. Până la urmă, bucuria e aceea și indiferent unde trăiesc, indiferent cum trăiesc, cât de greu le este, oamenii se bucură de atât de puțin. Trebuie doar să li se ofere ocazia de a se bucura și de a se bucura de viață până la urmă, că asta vrem cu toții. Aveți ocazia ca realizatoare de emisiuni să stați de vorbă cu foarte mulți oameni, ați pomenit și acest lucru, oameni la care n-ați fi avut acces. Așa este. Asta e un mare avantaj al meseriei de jurnalist, pentru că ai prilejul să întâlnești tot felul de oameni, să trăiești experiențe noi și să înveți o mulțime de lucruri de la interlocutorii tăi. Ne puteți da câteva exemple de invitați pe care i-ați avut la radio sau oameni pe care i-ați intervievat, nu știu, poate pentru o revistă, poate pentru o carte pe care ați documentat-o și care v-au marcat mai mult, poate, decât alți interlocutori? Sigur că de la fiecare învățăm câte ceva, e... Ar fi o listă atât de lungă și ar fi așa de nedrept să-i pomenesc pe unii și să nu-i pomenesc pe alții. Nu știu, îmi vin în minte deodată atât de mulți oameni. Eu mai fac de 8 ani o emisiune împreună cu o altă colegă de povești, am zis noi. Erau 5 minute de la 11 la 11 și 5 ani de zile în grila Radio România Cultural. Se cheamă Comment ça va? Era cumva întrebarea neformulată pentru că erau 5 minute în care îi lăsam pe interlocutorii noștri să ne spună o poveste din viața lor. Emisiunea există în continuare în grila noastră, dar e cumva rubrică într-o altă emisiune. Acum este sâmbătă și duminica, până acum era de luni până vineri, de vreo 2 ani s-a schimbat lucrul ăsta. Avem 1666 de povești. Astăzi am lucrat acea emisiune 1167 și cred că acolo am învățat să spun că și eu pot să spun povești și am învățat de la un preot de la care eu am învățat multe și pe care l-am cunoscut în primele mele zile de radio. Acum este cunoscut, e chiar celebru, a spune în România. Atunci era un tânăr lector la Universitatea din Sibiu, la Facultatea de Teologie, Părintele Constantin Ecula. Și de la domnia sa am învățat că e bine să spui povești chiar dacă nu schimbi lumea, dar spui povești ca să nu te schimbe lumea pe tine. Și cred în povestea asta, este unul dintre oamenii care mi-au marcat începutul carierei. Apoi au fost oameni din toate domeniile cultural-artistice. În ultimii ani foarte mulți oameni de teatru care cu poveștile lor de teatru sau de viață m-au făcut să fiu mai tolerantă și să văd că există întotdeauna o altă perspectivă decât mi se pare mie, că niciodată nu e bine să fii tranșant. Așa, de pildă, am învățat foarte multe în cei 10 ani de când ne tot întâlnim în interviuri de la Constantin Chiria, care este un brand deja, nu mai este un nume sau nu mai este un actor, și care va veni la Ploiești în ultima zi a festivalului Toma Caragiu cu un recital de poezie pe care eu l-am văzut prima dată la Sibiu. Domnul Chiriac l-a susținut în cam toate catedralele din România, dar și la New York sau Montreal sau Beijing. Dar atunci când l-am văzut în catedrala din Sibiu, unde acest părinte Constantin Ecula, ei sunt și prieteni, am aflat eu după mulți ani, termina liturghia. Lucrurile se leagă la un moment dat. Se leagă, deși nu știi niciodată de la început. A susținut acest recital și
îmi aduc aminte atât de bine senzația pe care am trăit-o ascultându-l. Domnul Chiriac spune poezie și atunci când îl sun pentru un interviu și eu sunt fermă și spun bună ziua, s-a întâmplat sau urmează să aveți o premieră, îmi spuneți și mie 3 minute despre asta, întâi îmi spune o poezie. Iar colegele mele, operatoarele de la radio, când vine domnul Chiriac, sunt toate extrem de fericite că prima întrebare este, nu e așa că și astăzi ne spuneți o poezie? Da, domnul Chiriac spune poezii într-un mod care pe mine mă face să mi se facă pielea de găină și să mă gândesc, Doamne, cât de frumos se poate spune poezie, eu nefiind un fan al poeziei, dar la Sibiu este un loc în care se spune multă poezie. Mai spun și alți actori, probabil au învățat de la domnul Chiriac această idee și că prinde. Și atâta poezie am auzit la Sibiu că e orașul în care chiar nu poți să treci poezia cu vederea. Da, și e foarte interesant că vorbim despre Constantin Chiriac, care e un foarte bun manager și foarte multă lume trăiește cu impresia că poezia e incompatibilă cu activitatea managerială, de exemplu, una fiind foarte concretă, iar cealaltă atât de diafană. Ei bine, iată că se poate face și poezie și la fel de bine se poate administra și un festival precum cel de la Sibiu, care a transformat practic un oraș, o zonă întreagă. Așa este, așa este și este locul în care simți cum cultura schimbă mentalități, schimbă economia unui oraș, schimbă dinamica lui. Eu am fost acolo de suficiente ore, am fost deja la 10 ediții și da, am văzut pe viu că se schimbă. A doua zi după festival, întotdeauna am fost foarte tristă dacă am mai rămas o zi, pentru că deodată simt cum îmi lipsește ceva. A doua zi după festival, după aia orașul își reintră în viața lui obișnuită și merge, viața merge înainte. Dar în festival este atâta adrenalină. E foarte important un festival, nu așa, pentru un oraș, atunci când e un festival care crește și care... O, da. O, da. Avem multe evenimente de genul acesta în țară, sigur, nu de anvergura celui de la Sibiu, pentru că deja cel de la Sibiu rivalizează cu altele Edinburgh similare din lume. Avignon și da, fără discuții. Dar în ceea ce privește celelalte festivaluri care joacă în liga imediat următoare, au mai fost situații și în sport, când aveam o echipă care excela și toate celelalte jucau undeva pentru locurile 10-11, dar nu contează, pentru că toate întotdeauna este importante. Loc de a crește, de a evolua. Cât de importante sunt aceste festivaluri și care ar fi cele mai importante din țară? Pentru că luați pulsul teatrului prin emisiunea pe care o faceți, documentându-vă pentru ea, știți foarte bine ce se joacă, cum se joacă, cum e publicul într-un oraș și într-altul? Da, sunt multe. Sunt ușor cam prea multe dacă le privesc din perspectiva mea de realizator de emisiune de teatru, pentru că mi-e clar că nu fac față să merg peste tot pe unde aș vrea să merg. Dar pe urmă, dacă stau să mă gândesc că în acest moment, mâine, pe 4 noiembrie avem festival de teatru la Ploiești, avem festival de teatru la Piatra Neamț, avem festival de teatru la Galați, avem festival de dans la București și festival de dans la Timișoara, e mult, este imposibil pentru un om. Dar pe de altă parte, dacă mă gândesc că publicul din Piatra Neamț este diferit de cel din Timișoara și că niciodată un obișnuit care lucrează într-un spital, nu știu, este profesor, avocat, orice, nu se va duce de la Timișoara să vadă teatrul la Piatra Neamț, atunci nu sunt niciodată suficiente. Sunt câteva festivaluri extrem de importante, fiecare pentru toate-i loc, pentru că fiecare are un rol în viața acelui oraș. Nu cred că e rolul meu să fac ierarhie, asta clar. Sigur, este important, Festivalul Național de Teatru este cumva pe palierul lui și el primul, pentru că arată în primul rând teatrul din România. Festivalul de la Sibiu arată foarte mult teatru din străinătate, ca să ne putem raporta la ce se întâmplă în jurul nostru. Și avem nevoie de astfel de repere, nu-i așa? Pentru că nu suntem singuri în lume. Absolut. Mare și avem nevoie de astfel este de modele. Este motivul pentru care la Festivalul Național de Teatru centrul atenției sunt spectacolele românești și sunt aduse și câteva spectacole din străinătate tocmai pentru a ne raporta la ce se întâmplă în jurul nostru, că nu suntem o oază de nimic, nu suntem noi diferiți de restul lumii. Și apoi sunt câteva festivaluri extrem de importante, cum este Festivalul Shakespeare de la Craiova, care este bianual, unde au fost de-a lungul anilor cei mai importanți creatori de teatru care au lucrat Shakespeare. Este un festival de tradiție. Domnul Emil Boroghină este un om fabulos și a bătut toată lumea asta ca să aducă cele mai importante spectacole Shakespeare la Craiova și toată lumea. Știu oriunde în lume am mers la un festival de teatru,
toată lumea îmi spunea, a, domnul Boroghină de la Craiova și la noi a văzut, a venit să vadă un spectacol. Apoi este Festivalul Interferențe de la Cluj, va fi acum și el este bianual, anul acesta, 24 noiembrie, 5 decembrie. Din nou un festival internațional, dar care aduce și câteva spectacole din țară. Mai este un festival bianual, că am pornit pe această cale la Sfântul Gheorghe, dar e un pic mai mic. Și apoi sunt aceste festivaluri, în principal naționale, un festival mic, dar extrem de lucrat, cu extrem de multă seriozitate, este organizat de Teatrul German de Stat din Timișoara. Se cheamă Eurotalia și el este la a șasea ediție și acolo am văzut spectacole din categoria fabulosului, chiar dacă sunt aduse în fiecare an 5-6 spectacole, acelea sunt chiar de top din Europa. Și apoi Festival de Dramaturgie Românească, Fest Federe, tot la Timișoara, la Teatrul Național. Acest festival de la Piatra Neamț, care este de tradiție, este la a 28-a ediție, este unul dintre cele mai vechi din țară și este important pentru că se adresează tinerilor creatori de teatru, fie că sunt ei actori, regizori, scenografi, și este și festival concurs. Și cam în fiecare oraș, apoi vine, hai să zicem, tura a treia de festivaluri, cam în fiecare oraș e un festival care își propune să le arate oamenilor cam ce se întâmplă în țară, care își propune să creeze un eveniment cultural în care într-o săptămână, să spunem, cultura să fie pe primul plan. Eu cred că e nevoie de absolut toate festivalurile. Poate cu mici adăugiri, și o să vă mai dau un singur exemplu. La Arad, acum câțiva ani, exista un festival de teatru clasic. S-a inventat un nou festival la Opus, festivalul de teatru nou, la Polul Opus. Și la început lumea era reticentă, nu prea știau oamenii ce vrea acest festival de la teatru clasic, la teatru nou, de ce avem nevoie. E bine, vreau să vă spun că în acest moment festivalul de teatru nou, coordonat și director artistic este Claudiu Groza, un critic de teatru de la Cluj, a devenit unul dintre cele mai importante pe harta țării, pentru că noi toți știm că acolo vom vedea chiar tot ce este mai nou într-o stagiune, iar publicul este atât de entuziast, mie nu-mi vine să cred când văd sălile pline, că ar fi în stare să stea în picioare numai să intre la un spectacol semnat de regizor tineri, care altfel acum 3-4 ani nu le-ar fi spus nimic. Așa că iată, se poate crea foarte frumos în jurul unei idei. Ceea ce îmi spuneți sună foarte optimist și mă bucur că lucrurile stau așa. Înseamnă că pofta vine mâncând și în materie de experiment în teatru, adică și publicul da. e suficient uneori să-i oferi, să-i dea ocazia să guste din ceea ce înseamnă un alt fel de teatru, un alt fel de spectacol, pentru că s-ar putea să-i placă și să descopere voluptatea de a trăi experiențe noi. Așa este. Privindu-și, sigur că e foarte ușor să privești din afară și să dai sentințe. Dar eu spun așa, că publicul învață, este deschis să învețe și să experimenteze, dar cred că are nevoie de un manager de teatru sau de un secretar literar sau oricine coordonează un teatru, un festival, să aibă care o idee. Curajul și curajul de a nu, o pune să aibă o idee și viziune și un gând și să insiste să-și ducă acea idee până la capăt, până când oamenii înțeleg ce vrea să construiască și atunci ei vor fi alături. Dacă cedează presiunilor de tot felul, dacă cedează faptului că, eu știu, la un spectacol mai nou nu vine prea mult public, că îi se pare neinteresant, nu avem întotdeauna nevoie de vedete pe afiș. Eu am văzut multe spectacole pe afișul cărora nu era nicio vedetă și multe pe afișul cărora erau vedete, multe. Și să știți că balanța e cam în defavoarea vedetelor în ultima vreme. Vreau să vă adresez întrebarea asta mai târziu, dar profit de această ocazie, să evit momentul potrivit, zic eu. Se vorbește de fiecare dată când dispare un mare actor. Avem mari actori și unii dintre ei, din păcate, ne părăsesc. Asta e viața. Așa și este. Rămân amintirile, dacă sunt doar actori de teatru, sau poate ne mai rămân și filmările în cazul în care sunt actori care au jucat în producții cinematografice. Dar de fiecare dată aproape când dispare un mare actor, lumea, presa, pune problema că nu vine nimic în loc. Asta e senzația. Care e de fapt adevărul? Nu o să spun eu acum care e adevărul, că nu dețin adevărul absolut. Senzația mai este... Dar nu sunteți de acord cu opinia asta. Sunt actori tineri, sunt actori sunt care actori merită... Sunt actori tineri foarte mulți. Ce se întâmplă atunci? Nu sunt suficient de promovați? Nu sunt suficient de promovați. Probabil că e greu să scoți oamenii din zona lor de confort.
sigur că este mult mai ușor să vinzi bilete când ai pe afiș nume importante, care știi că își fac treaba, sunt oameni serioși, au confirmat în meserie. E foarte ușor să lucrezi așa. E mult mai greu să mizezi pe un tânăr care poate că va greși, dar poate că va face un rol fabulos. Și atunci, dacă cine poate să decidă, nu are curajul să meargă pe mâna tinerilor, poate de aici această percepție. Însă părerea mea este că vin foarte mulți actori tineri de forță care vor arăta la un moment dat că și ei pot. Eu cred că deja au arătat că și ei pot. Sunt în stagiune, spectacole extraordinare, sunt aceste teatre independente unde la început jucau ca să poată trăi. Acum deja mi se pare că joacă să-și facă meseria serios și că deja teatrul independent nu mai este locul acela în care spunem două poezii și cântăm un cântecel ca să avem cu ce ne plăti facturile. Deja este un teatru serios, care are viziune, care știe ce vrea, care are repertoriu. Sunt câteva teatre independente cu repertoriu în București. Sunt câteva teatre independente cu repertoriu în țară. Deja tinerii actori au învățat să lucreze nu numai cu un regizor, dar și un dramaturg. Se investește în dramaturgia tânără. Deci eu zic că e speranță, dar trebuie să avem răbdare, pentru că acum, să fim serioși, acum 50 de ani erau 7 actori într-o promoție. Sigur că ei erau peste tot. Sursa de informare era același televizor și acele filme pe care le făceau și ei erau și gata. Acum sunt câteva sute într-o promoție și se risipesc cumva. Sigur că vârfurile, sau cine are de ajuns în fața lumii, va ajunge, dar uneori e mai greu să pătrunzi. E foarte important, spuneați, și rolul managerului, fie că e de festival, fie că e de teatru. Așa este. Dar stând de vorbă despre rolul acestui personaj cheie, după o foarte scurtă pauză de publicitate.